Agent constatator Dubiciot. Servus, dragule, Marcel Strâmturean, rapsod ardelean. Ce-o ai zis? Sper că ți se și întărește. Lăsați glumele astea proaste. Știți ce ați făcut? Am făcut niște șnițele bune, așa de subțiri. Am în spate, poate-ți dori și dumneavoastră. La regulile de circulație mă refer. Eram cu 100 la oră pe-n sat, e adevărat. Dar satul era pustiu, că tăi se uitau la tezaur folcloric unde eu n-apar din cauza mafiei. Legea-i lege, domnule. Bine, bine, ridic mâinile, puneți cătușă. Aveți și bici? Ciocanul vi-i spălat? Hai, vă rog să terminăm cu prostiile astea. Iai, că nici milițienii ăștia din ziua de azi nu mai sca polițiștii de acum o dată. Mă lăsați să mă duc. Nu se poate, nu se poate. 1000 e bine. Ce? 100.000 e bine? De ce? De forinț, că am cântat la un botez în Odorheiu secuiesc. Ochinecos se mechec, ochinecos se mefechete. Facă, nu v-am auzit, da? Știi ce? Îți cânt la nuntă. Două reprize, cât e 45 de minute, ca și arpi tărăc, numai eu ți le cânt gratis. Iau banii din dedicații. Ne înțelegem? Sunt surat. Să vede. Și cu atâta veselie pe dumneavoastră? Că dragumila veselie, ai bună sara, cu organ de omenie, ai bună sara. Vă drogați, sunteți drogat, facem un test. Normal că mă droghez. Poftim? Drogul meu e folclorul, zilnic trag pe nărdoine strămoșe, zilnic bag în venă. Ar... ce-i ăsta? Drag test. Să bag în gură? Dragumila omenie, ai bună sara, cu drag test de veselie. Lăsați odată cântatul și faceți testul, că nu puteți fi în halul ăsta pe stradă la volan. Dar eu am volanul pe dreapta. Am observat asta și nu judecăm pe nimeni. Ceacanăule, mașina-i cu volan pe dreapta. Edi, șoferul meu, fă-i cu mâna la domnul organ. Și la ăsta.